Salutare doamna și bine să sunt în gara să vă arăt cum să descărcați DOL, adică League of Legendaries. Așa, și intrăm pe Google și scriem așa. Intrăm pe site-ul acesta. Ok, dați ăsta. Sing League of Legendaries. Intrăm pe el. Da. Așa. Și aici văd la General. Ok, dați pe Download Games. Așa, hai să vă arăt cum să vă luați. Deci, uite, deci dați acolo, aici comunicați cu ăștia. Așa. Nu pot să mă joc pentru că trebuie să aștept. N-am descărcat acum, e mișto, jocul e foarte tare. Îmi place cum e. Test. Nu m-am băgat, nu aici. Peste pagină. Uitați. Deci dați pe register și aici vă înregistrați. Deci, da. Deci, așa, și site-ul să fie în descriere. Așa, trebuie să scrieți numele bine. Cum o să scriu eu acum, uitați. Deci, să pun o scurtă să revin când antrenez. Nu mi-am făcut cont. Așa. Deci, cam atât a fost pentru ăsta. Nu uitați să vă abonați. Pa, pa!